el cu limba afară. Când scrie rec, atunci filmează, da? Не filmează. Te faci cum tu în cameră, așa, ca artistul, așa. Tipo, noi nu vedem camera, așa. Op, are bibit. Și flăcău. Mă văd de pe sticlă. Ce? Mă văd de pe sticlă. Ia uite-l, mai. Ia arată limbuța, ia arată limba lui mamica. Ia arată limba mamica. Ia uite așa. Limba arată. Arată curată limba. Nu-ți vede așa, că de unde. Arată limba. Să vede. Oare. Unde te duci? Mamica nu și-a făcut pricesca la băiețel. Nu tu, băiețelul azi. Wow, ce e acolo? Ia zi, ce vrei tu? Ia te strig în camera aceea, ce înseamnă asta? Da. Ei, măi. Povestești. Măi, și mai ești de vorbăreț cu Isami, tu numai. Ia ca așa. Ia culcat. Da, eram și așa cu aia, da, ce faci?